O despărțire, din păcate, este pe mai multe planuri. Este pe plan fizic, mental și emoțional. Pe plan mental este că ne gândim la cum a fost, la ce evenimente fericite, frumoase au fost, la ce ar fi putut fi dacă am fi fost împreună și la ce planuri am avut când eram împreună. Pe plan emoțional apare o durere în zona pieptului, ne e dor, simțim lipsa celuilalt și pe plan fizic, din cele 5 simțuri, atingerea și văzul sunt cele mai folosite și pe acestea le-am trăit cel mai mult cu persoana iubită cu care am fost și acestea se desprind cel mai greu dinăuntru nostru, pentru că atingerile, pipăiala s-a zidit foarte mult înăuntru nostru și văzul, prin obișnuință, repetându-se, s-a echilibrat în noi și acum când nu mai vedem persoana iubită, o vedem peste tot, chiar dacă ea este în altă parte. Așadar, despărțirile sunt mai multe planuri și toate trebuie luate ca atare ca să putem să trecem mai departe la un nou nivel, la un nou capitol de viață, să putem să ne refacem viața atunci când survine un divorț sau o despărțire. Ca să învățăm să facem aceste lucruri, îi dăm drumul. Dragii mei prieteni, în iubire știm că există acceptare, știm că există înțelegere. În atașament există suferință. Din acest motiv, atunci când sunt atașat de o persoană și cred că o iubesc, în atașament pot să văd că dacă ea face ceva ce mie nu-mi place, atunci eu încep să sufăr. Dacă o iubesc cu adevărat, atunci dacă ea face ceva ce mie nu-mi place, o înțeleg, o accept și o ajut. Așadar, putem să vedem foarte ușor diferența între atașament și iubire și putem să constatăm pe care o trăim chiar acum sau pe care am trăit-o în trecut. Orice relație de iubire are nevoie de o voință din partea amândorura să nu-și creeze necazuri unul altuia, să nu se tamponeze unul pe altul, ci să se ajute, să se dezvolte, să aducă din ce în ce mai multă energie înăuntru relației și să o susțină. Dacă există atașament, atunci există supărare, frustrare, temeri, gelozie, frică și toate aceste lucruri care sunt cumva din sfera negativă a relației. Ca să putem să trecem printr-o despărțire mai ușor, am pregătit pentru voi din experiență și din studiu 5 lucruri sau 5 secrete care vă ușurează și vă face să fiți bine după o despărțire sau un divorț. 1. Folosește autosugestia. Este cel mai puternic medicament pe care tu l-ai atunci când te-ai despărțit și poți să-ți spui: sunt fericit cum sunt alegerile mele. Poți să-ți spui: în orice despărțire, unul alege să meargă mai departe, indiferent de contextul în care s-a întâmplat despărțirea. Și când îți spui autosugestia asta, fie că tu sau partenerul ați ales să mergeți mai departe, autosugestia că este bine cum este, că sunt bine cum sunt, că ea este bine cum este, că sunt fericit așa, aceste autosugestii repetate îți încarcă ție cu energie situația și treci mai ușor peste. 2. Ia-o ca pe o lecție. Fie că ai trăit un eveniment fericit când te-ai despărțit, fie că ai trăit unul nefericit, în cele mai multe cazuri sunt evenimente nefericite când ne despărțim, dar a fost o lecție să știm cum să nu mai ajungem în acea situație și este o lecție puternică, e un șoc puternic prin care dacă nu trecem, apoi nu învățăm. O să vedeți că cele mai mari învățături în viața voastră au fost pentru că ați avut șocuri puternice, fie v-a lăsat proful corigenți, fie repetenți, fie v-a dat părintele o palmă și ați învățat din asta, așa și cu relațiile. Când ni se întâmplă un șoc, învățăm repede și e foarte puternică acea lecție și e bine, e util că ni se întâmplă. 3. Învață să suferi. Acest lucru este scris și în scripturi, în cărțile sacre, în toate tradițiile și culturile lumii, că suferința sau fără suferință nu există dragoste.
Dacă învățăm să suferim dintr-o despărțire sau dintr-un divorț, apoi reușim mai departe în viitor să ne obișnuim voința să sufere la evenimentele care vor fi. Nimeni în această viață nu va fi privat de suferință. Toți o să o avem sau toți am avut-o și toți e nevoie să o învățăm ca să o putem duce la un nivel superior în care putem să vedem albul acolo unde este negru sau unde să vedem fericirea acolo unde există suferință. Acesta este un proces greu, toți îl avem de făcut și nimeni nu scapă de asta. Așadar, o relație, un divorț, o despărțire este un mijloc prin care noi învățăm să suferim, să stai în acele zile, săptămâni, luni în care de când te despărțit și să stai cu tine, să nu pleci, să nu-ți muți atenția pe altceva, gata, mă duc să mă ies cu prietenii, mă duc să mă văd cu altă gagică, mă duc să fac alte chestii, nu, ci stai acolo și uite-te la tine, observă-te, transformă în tine acea greutate și vezi că acel bagaj pe care tu încă l-ai e nevoie să-l faci un bagaj ușor prin care tu să te pui pe tine într-o stare din care să ieși cu brio, fără ajutor exterior. Că reușești să faci asta, mă închin în fața ta, te aplaud și voi învăța de la tine, pentru că acest lucru eu îl caut să învăț de la oameni. 4. Oferă-i recunoștință. Dacă oferi recunoștință în jur și acelei persoane în special, atunci ai foarte mari șanse să te simți ca și cum ai învățat din acea relație că poți fi recunoscător mai departe în viață. Sentimentul de gratitudine, de recunoștință pe care îl poți acorda și e bine să o faci față în față sau verbal, să pui energie în acea recunoștință, te va face să treci mai ușor. Dacă iarăși aduce elemente frumoase care s-au întâmplat în relația voastră și ești recunoscător pentru ele, ai mari șanse să vezi că din acele evenimente frumoase tu ai lăsat ceva frumos, util relației sau persoane respective și te vei simți mai bine. Și 5. După cum spuneam la începutul videoului, simțurile cele mai uzuale într-o relație sunt a vedea și a atinge. La 5 avem hrănește-ți simțurile. Dacă faci ceea ce îți place, dacă îți găsești hobby-urile, pasiunile, arta din tine o pui și o folosești, atunci îți hrănești simțurile de a vedea, de a atinge, de a mirosi, de a gusta, de a auzi și hrănindu-le îți încarci energia în tine și ești disponibil mai departe să treci mai ușor prin acea suferință pe care o ai și prin care treci cu siguranță când te desparți de cineva. Poți să folosești noi hobby-uri, poți să folosești, nu știu, munca manuală, poți să faci ceva cu mâinile, poți să faci ceva cu privitul, poți să te duci să te uiți și la un concert, poți să te duci să stai de vorbă cu cineva drag și să poate să mângâi pe mama ta, pe părinții tăi, pe copiii tăi. Poți să te folosești de simțuri ca să te încarci înăuntru cât mai des, cât mai mult și îți vei croi drumul prin suferință mai ușor. Dragii mei, aveți 5 secrete pentru a trece prin suferință și a fi bine cu acest eveniment și să nu credeți nimic din ceea ce am spus, ci să verificați, să testați ca să poată să facă parte în experiența dumneavoastră practică. Dacă încă nu sunteți abonați, aveți un buton de abonare mai jos, aveți și un clopoțel ca să fiți notificați când apar videourile. Aștept părerile voastre și problemele voastre legate de divorț sau despărțire ca să putem să intrăm mai eficient în acest subiect și să îl înțelegem că el nu este doar de natură emoțională, ci este și fizică și mentală și să ne putem descurca când avem acest eveniment. Până atunci, să vă fie de bine!